Te afli în Târnaț, așa cum se numește acest pridvor închis, un element arhitectural întâlnit în zonă pentru a face trecerea spre spațiul de la etaj. Aici vei afla povestea familiei, rolul lor în comunitate și legătura cu trecutul minier al satului. Când privești înapoi, generație cu generație, începi să înțelegi cine ești, nu doar prin sânge, ci și prin memoria și valorile celor de dinaintea ta. În trecut, copiii primeau adesea numele părinților, fraților sau bunicilor, un mod de a duce mai departe o moștenire și de a nu uita pe cei care au fost aici înainte. Nu doar casa ne amintește de oamenii cărora le datorăm faptul că suntem aici, ci și valorile pe care le-au transmis. Grija pentru familie, legătura cu locul, munca și dorința de a nu fi uitați. Când eram copil și chiar de mic, mie nu mi se părea ceva important această transmitere a numelor în familie, dar desigur cunoșteam că exista și se purta mai ales în zonă, la Roșia Montană. Chiar și atunci când am devenit tată, nu mi-am dorit ca numele fetiței mele să fie a cuiva din familie. Îmi doream ceva simplu, să fie un nume ca așa meu, dintre litere, Adi, cum o cheamă pe mine. Și atunci a venit numele de Ida, care are acum 6 ani și am început să căutăm în arhivele familiei, iar printre arhive am găsit în destul de multe locuri că pe strămoșii sau mai degrabă pe strămoașele noastre le chema Ida. Așa că vă invităm să urmăriți acest material până la capăt și să aflați care au fost strămoșii noștri care purtau numele de Ida și cum le-a influențat viața, trecutul minier al Roșiei Montane. Secolul al XIX-lea a adus la Roșia Montană un val de ingineri mineri și specialiști din diverse zone ale Imperiului Austro-Ungar, preponderent germani, maghiari, cehi sau chiar italieni. Au venit cu expertiză, dar și cu propria cultură, iar urmele lor se văd și astăzi. Multiculturalitate a fost și este o componentă importantă a acestei localități. Se regăsește în graiul locului, unde multe cuvinte provin din limbile celor care au trăit aici. Se vede în arhitectură, unde casele îmbină influențe străine cu specificul mineresc. Se simte în numele familiilor, în gastronomie și în viața spirituală a satului, unde au existat și se găsesc și azi 7 biserici de 5 culte diferite. Dar cultura locului nu însemna doar muncă și credință. În Roșia Montană aveau loc baluri, localnicii purtau ținute elegante croite de meșteri pricepuți, iar familiile își făceau portrete fotografice încă din secolul al XIX-lea, un serviciu rar și privilegiat pentru acea vreme. Familii cunoscute de mineri, precum Șuc, Vuzdugan, Ebergheni, Petri sau Sechei, au rămas în memoria locului prin galeriile pe care le-au administrat, prin casele ridicate și prin urmele pe care le mai descoperim astăzi în cimitir, în arhitectură sau în poveștile celor rămași. Cea mai îndepărtată legătură de familie pe care am găsit-o până acum este Drăgan Ioan, menționat în documentele vremii ca și Dregan Ianoș. În arhivele din 1888 apare ca director sau administrator în mai multe asociații minere, printre care Sfântul Iosif, Mina Bătrână de Jos, Sfântul Ladislau și Sfântul Ioan. Titlurile de cuxe și documentele de succesiune arată că unele dintre aceste părți de mină au continuat să fie administrate sau moștenite în familie până la naționalizare. Astfel de informații se regăsesc în lucrările și documentările semnate de Wolken, Wallman și Dorin Rus. Pentru mine, Drăgan Ianoș nu este doar un nume găsit în arhive, el este străbunicul meu și unul dintre primele legături ale familiei cu lumea aurului din Roșia Montană. El, din poveștile păstrate și din urmele lăsate necomunicate, el nu apare doar ca un simplu om implicat în minerit, ci și ca un susținător al bisericilor din zonă. Astfel, dacă este să vizitați Biserica Romano-Catolică din Roșia Montană, o să vedeți chiar pe partea dreaptă un mormânt înalt din marmură neagră, pe care apare exact această imagine a lui pe care o avem și aici. A fost poziționat acolo pentru că el a donat cea mai mare parte din aur în momentul în care s-a construit biserica. A donat în jur de 7 sau 8 kg de aur și astfel cu acest aur s-a construit o bună parte din biserica romano-catolică din Roșia Montană. Pentru mine acest loc, acest mormânt de la Biserica Romano-Catolică îmi face din nou legătura dintre arhive, dintre trecutul nostru al familiei, dintre rădăcinile noastre, mi-arată rădăcinile noastre care încă există aici și sperăm să rămână un loc viu în memoria satului.
Pentru minerii care intrau în galerii, credința era un sprijin important. Munca în subteran era grea și periculoasă, iar accidentele ca surpările de galerii peste oameni făceau parte din realitatea locului. Înainte de intrarea în mină, rugăciunea era un gest firesc, o cerere de protecție în fața întunericului și a necunoscutului. Pe vârful masivului cârnic, deasupra galeriilor, se află monumentul băieșilor, cunoscut și ca Sfinxul Apusenilor, cu o cruce ridicată de mineri, iar în Biserica Romano-Catolică se găsește statuia Sfintei Varvara, protectoarea minerilor. Dregan Ianoș și Cotolin, fiica unui important deținător de mine, au avut 4 copii. Una dintre fiice, Dregan Ana, s-a căsătorit cu Șuc Iosif. Împreună au avut 5 copii, printre care și pe Șuc Andrei, cel care a achiziționat casa în care ne aflăm. Documentele moștenite ne arată o lume minieră aparte, în care exploatarea aurului se făcea prin titluri de cuxe. Acestea ofereau drepturi asupra unor părți de mină, iar anumite galerii sau zone de lucru erau transmise prin succesiune din generație în generație. În acea perioadă, satul se dezvolta odată cu viața căutătorilor de aur. În centrul istoric se ridicau clădiri impunătoare, în târg funcționau ateliere și magazine, iar negustori din multe locuri veneau la Roșia să-și vândă marfa. Roșia Montană avea o viață culturală bogată, cinematograf, baluri, biserici ale mai multor culte și familii care își construiau identitatea în jurul aurului. Un eveniment ce a zdruncinat lumea începutului de secol 20 a fost primul război mondial la care au participat mulți oameni ai locului, doar o parte s-au mai întors. Străbunicul Șuc Andrei a fost unul din cei așa zis norocoși care s-au întors acasă după ce au fost martori ororilor de război. Fotografiile din armată stau mărturie atât evenimentului, dar și transmit prin chipul protagonistului traumele la care a fost expus. Nu degeaba se spune că o fotografie face cât 1000 de cuvinte. Pe lângă suferința războiului, a venit acasă cărându-și fratele grav rănit, care a rămas cu handicap pentru restul vieții, iar odată ajuns, a aflat că între timp îi murise soția și fiica cea mică. Ceilalți 4 copii, cu vârste mici, orfani de mamă, i-au rămas în grijă. Viața nu era tocmai ușoară în acele vremuri, însă oamenii de aici au fost mereu călăuziți de credință, luând în piept greutățile. Odată venit din război, Șuc Andrei s-a recăsătorit cu Buzduga Nida, bunica mea, care la rândul său provenea și ea dintr-o vastă familie de mineri. Aici este poza și cu Buzduga Nida. Ea a locuit chiar pe o căsuță mai sus de noi, pe stradă, la casa numărul 344. Ea a fost căsătorită anterior cu Francis Secheli, pe care l-am găsit pe acest titlu de cuxă, miner și el, dar care a murit în timpul războiului împreună cu 2 frați a lui Ida. Astfel, Ida a venit în căsătoria cu Șuc Andrei, cu 3 copii mici, iar Șuc Andrei a venit cu 4 copii în această căsătorie. Împreună au mai avut încă 2 copii, 2 fete. Una dintre ele era bunica mea, Terezia, și sora ei, Rozalia. Astfel, împreună au avut 9 copii. Mi-amintesc că tatăl meu, atunci când vorbea de străbunici, mereu începea cu povestea copiii mei, împreună cu copiii tăi, se ceartă cu copiii noștri, pentru că erau 9 frați în familie. Dar un alt obiect care este destul de important și pe care ne-a rămas de la bunica Uzuanida este această Biblie, pe care, desigur, ei erau foarte credincioși în acea perioadă, pe care străbunica a trecut câteva date importante, ca de exemplu anii 1912, 1913, 1915, practic toți anii în care s-au născut copiii sau în care s-a căsătorit. Pentru mine aceste însemnări sunt mai mult decât niște simple însemnări, deoarece ele sunt urmele rădăcinilor familiei, urmele rădăcinilor noastre, care ne arată existența noastră aici și prin câte au trecut bunicii noștri ca să ne lase această casă, această moștenire și datorită cărora ne aflăm astăzi aici. Gospodăria în care ne aflăm a fost cumpărată în anul 1937 de Șuc Andrei și Ida pentru fiicele lor minore, Roza și Terezia. Din acest motiv, casa a fost împărțită în 2. Partea în care ne aflăm a fost moștenită de mezina familiei, Terezia. Povestea ei avea să fie marcată de schimbările dramatice aduse de regimul comunist. Naționalizarea din 1948 a însemnat confiscarea aurului, a minelor și a șteampurilor de către stat. Pentru multe familii din Roșia Montană,
Acesta a fost sfârșitul unei lumi. Terezia a ajuns, din motive încă neclare, pe o listă a persoanelor neprietenoase noului regim, într-o grupare germană cu afiliere nazistă. Persecuțiile au urmat rapid. Pentru a se proteja, s-a ascuns o vreme alături de mama ei în galeriile miniere. Pentru a salva casa, a recurs la un artificiu administrativ cunoscut în familie ca soț de împrumut. Printr-o donație, casa a fost trecută temporar pe numele unui prieten din copilărie, care a jucat rolul unui soț fictiv. Mai târziu, când lucrurile s-au liniștit, donația a fost revocată. Din păcate, mama ei, Ida, s-a îmbolnăvit în urma refugiului în mină și a murit la scurt timp după aceea. Pentru mine, povestea bunicii mele, Terezia sau Tercuș, cum îi ziceam, pe care o vedeți aici în poză cu mine când eram mic împreună cu părinții, povestea ei este una dintre cele mai puternice din familia noastră. Ea nu vorbește doar despre o casă țarvată, ci și despre frica unei epoci, despre pierderi și despre curajul de a merge mai departe. După aceea, în grei, Terezia și-a refăcut viața și s-a căsătorit cu Ioan Petri. Așa apare numele Petri în povestea acestei case și de aici vine și numele de astăzi al acestui loc, Casa Petri pe Roșia Montană. La rândul său, Ioan Petri provenea dintr-o familie de mineri. Familia lui deținea 2 șteampuri cu 12 săgeți, ale căror urme mai pot fi văzute și azi. Șteampurile erau instalații tradiționale de prelucrare a aurului. Cu ajutorul apei, ele zdrobeau piatra auriferă adusă din galerii, pregătind-o pentru separarea aurului. La naționalizarea din 1948, regimul comunist i-a obligat să-și distrugă șteampurile și astfel s-a încheiat o epocă a mineritului familial la Roșia Montană. Astăzi, la locația satelit indicată pe hartă, se mai pot vedea ruinele șteampurilor familiei. Acolo, o reconstrucție 3D poate fi descoperită în realitate augmentată pentru a înțelege cum funcționau aceste instalații. După naționalizare, profesia lui Ioan Petri a rămas cea de miner, însă munca nu mai era una privată, ci la mina statului, unde a activat până la pensionare. Împreună cu Terezia, au avut un singur fiu, Ioan Petri, cunoscut ca Nelu, și el a continuat legătura familiei cu mineritul, devenind inginer minier la exploatările miniere prin carieră deschisă din perioada comunistă.